dragi prieteni, astăzi să ne jucăm pe jocul ăsta cu șerpi. Și cum văd avem un cist deschis. Și eu zic să-l începem, este acesta mare. Și o să-l deschidem. Dar mai întâi vreau să vă arăt ce fel de șerpi am. Am doar 3. Îl am pe acesta și îl am pe acesta care vedeți. Și acum eu zic că ar trebui să-l deschidem. Ok? Avem 8 chestii în el. Deschidem prima. Niște bănuți. 5 gemuri. 5 steluțe. 40 de steluțe. Chiar nu știu ce e ăsta. Este un fel de skin, cumva să zicem. Ceva pentru un skin, să zicem. Și următorul. Încă ceva pentru un skin. O minge. Black. Și avem un magnet. Și un foc. Am primit destul de multe chestii, să zicem. Accept. Și mai avem aici de deschis ceva, uite. De 4 ori. Niște bănuți, un gem, o steluțe, 10 și încă un magnet. Bun. Iar acum eu zic să ne alegem un jucător și să pornim. Deci, cred că o să joc cu ăsta, nu știu, mi se pare drăguț. O să ne jucăm cu el și să începem. Bun, o să ne iau un magnet. Și trebuie să mâncăm merele care le vedeți voi aici, acum. Și acum vrea să dau asta de acțiune, să fac repede mare. Și pe jocul ăsta n-avem voie să ne băgăm unul în altul, practic. Degeaba că unul e mai mic și eu mă duc în el, eu mor. Da, dacă merge unul mic în mine, el moare. Deci eu mor. Da, noi suntem pe locul 28. Vedeți, scrie aici, numele meu Cristina. Și primul este cel care are coroana. Și tot așa mai departe. Dar gemele am făcut destul de mari. Dar eu vreau să le facem și mai mari. Mergem mai departe. Putem da cu flacăra în cineva, nu știu, aș da în cei micuți, pentru că dacă dau într-un, uite, în asta de exemplu. I-am luat puțin. Pot de 3 ori, practic, să uite la. Pot să ne dau aproape că l-am omorât. Dacă aș fi avut încă una, aș fi fost omorât. Și apropo, dacă folosim viteza asta, cum vedeți, eu când mănânc mere mi arată plus, dar dacă folosesc viteza aia îmi arată minus, înseamnă că eu, adică mă fac mai mic dacă folosesc rapidul, adică fiu mai rapidă. Înțelegeți? Uite, vezi? O vedeți? O intrat pe mine și acum a murit. Dă lumânarea aia. Nu, e a mea! Ne-am băgat în el că noi am vrut să luăm lumânarea, dar am făcut un kill și destul de bine am făcut. E de bine, zicem. Da, vom ieși puțin și să deschidem din asta. Așa. Sincer, nu. Și dacă intru pe un
mi-arată aici câteva cufere și din asta, un ou la sfârșit. Adică cât o să mă joc eu cu ăsta și o să primesc toate astea, o să-mi dea un nou ou. Înțelegeți? Vedeți să mi arată aici. Pune un șarpe o să primim. Un fel de șarpe, arată ca un pește ăsta, doar că e ca un șarpe. Pentru că noi jucăm într-un fel de joc ca și. Da, și la ăsta o să mai ne jucăm o rundă. Dar știi ce? Hai să nu ne jucăm tot cu ăsta, eu zic că o să luăm pe ăsta. Ăsta îl primești de la început, doar că fără, cum să arăt, fără chestiile aici. Ok, nu mai țin minte unde era. Deci, eu am pus chestiile astea și le pot colora. Aici am culorile să îl colorez, dar eu, opsi, am să-l las așa. Iar acum să începem încă o rundă și o să jucăm aici. Bun. Este un joc care o să avem și lavă, o să vedeți voi. Așteptăm să fie toți concurenții în joc. Adică trebuie să se umple toate astea și s-a umplut și acum încep. Bun. Începem 4, 3, 2, 1 și... Am asta de pornit. Eu mă îngraș. Și cum vedeți, eu am aici sus o chestie și un pătrat. Și vedeți că săgeata aia sunt eu. Iar ce vedeți voi, aia portocalie, este lava. Deci practic dacă mă duc în colțul ăla unde arată mine, vedeți, este lavă. Și dacă mă duc în ea, îmi iau damage. Vedeți, îmi iau damage. Nu mi-au damage doar dacă mă prind cu totul. Acum îmi iau damage. Îmi iau damage într-un fel. Pentru că sunt mai mic. Murit. Niciun kill. Dar e bine. Vom ieși afară. Și să nu uitați să dați un like și să scrieți comentarii dacă mai vreți să jucăm acest joc. Și pa!